Poți deveni o forță a binelui și crea o moștenire pentru toată viața. În 2008, doTERRA a fost înființată din dorința de a împărtăși cu lumea întreagă uleiurile esențiale, cele mai pure și de cea mai bună calitate. Credem în manifestarea recunoștinței față de comunitate și susținem oamenii și pământul care ne oferă darurile prețioase ale naturii. Prin identificarea unor plante specifice și a mediului lor ideal de viață, doTERRA obține cele mai bune uleiuri esențiale prin mijloace responsabile și durabile, datorită modelului nostru unic, Co-Impact Sourcing. În obținerea materiilor prime, susținem parteneriate de lungă durată și avantajoase reciproc cu fermieri locali. Aceștia contribuie cu propriile cunoștințe, dobândite prin cultivarea pământului de-a lungul generațiilor. doTERRA le oferă în schimb locuri de muncă plătite echitabil, contribuind la dezvoltarea economiilor locale și la formarea de lanțuri de distribuție stabile și sănătoase. Inițiativele noastre doTERRA Healing Hands aduc de asemenea speranță în lume. Sprijinim oamenii și comunitățile cu instrumentele necesare pentru dobândirea autonomiei economice și întrerupem ciclul sărăciei și suferinței prin parteneriate care schimbă vieți. Extindem limitele științei în materie de uleiuri esențiale și stabilim standardul de wellness. Echipa noastră de experți, cercetători și parteneri de cercetare revoluționează constant acest sector prin testare și inovare continuă. doTERRA este o afacere unică, ce promovează spiritul comunității și cultivă un puternic sentiment de apartenență. Încrederea noastră în puterea oamenilor de a avea un impact pozitiv unul asupra altuia și asupra lumii întregi este baza motivației și misiunii noastre, aceea de a face diferența în tot ceea ce facem. Când ești partener doTERRA, simți la fiecare pas susținerea unor oameni care gândesc la fel ca tine. Flexibilitatea de a face lucrurile în propriul ritm îți permite să vezi viața dintr-o altă perspectivă și să te concentrezi pe ceea ce contează cu adevărat. Deși calea pe care trebuie să o parcurgi necesită dedicare, vei face parte dintr-o comunitate de milioane de oameni care gândesc ca tine și care au descoperit un parteneriat plin de posibilități datorită puterii uleiurilor esențiale. Fiecare pas din călătoria ta contribuie la o misiune mai amplă, o mișcare globală care promovează grija față de mediu și durabilitatea, precum și o ocazie de a-i ajuta pe cei aflați la nevoie. Imaginează-ți posibilitățile pe care le ai într-o comunitate dedicată stării de bine, generozității și susținerii unor schimbări pozitive la nivel mondial. Un parteneriat cu doTERRA oferă o șansă reală de a aduce valoarea în viețile celor din jur și de a alege puritatea alături de noi.